fac un unboxing, dar mi s-a cam... Da. Și dacă n-ați auzit ce am zis, nu contează, vă explic în alt vlog. Într-un vlog, bineînțeles. Pentru că acum suntem pe gaming. Vlog n-am mai făcut de mult, deci o să fac unul. Sper să pus. Ok. Dă-mi hit. Vreau și-o bot. Merg după bot. Hei, botule, ia până tu după mine. M-a omorât botul. Ceea ce mi se întâmplă niciodată prin bot. Ce să fie norocat care să ia chestiile alea? Nu știu. Mi-a părut foarte cringe. E bine. Să dăm încă un meci. Ok, gata, am vrut să verific ceva. Place să omor oasele astea. Hai să vedem pe cine omorâm. Hai, Penny! Doamne, soare, treci cu ea. Că eu nu vreau să vină. Știu să facem buloși lucruri când abat la mine. Dacă îmi dă pe mine. Botule, pe mine. Nu te mai. Nu. Clar, rămânem cu ea. A fost bun tipul. Bun, deci tipul nu dă nici exit. Nici play again. Ok, deci am făcut o poză. Că nu dă nici exit, nici play again. Mi-am găsit tofelele din nou să iau un cufăr! Îi deschidem. Doamne ajută! Sincer, e bine. Haide să jucăm solo. De pe solo showdown.
Dacă o să pierdem, dacă o să câștigăm, asta nu știu. Dar o să fie mai ușor pentru ceilalți și mai greu pentru mine. Bine, o să fie greu pentru mine, dar o să fie și ușor pentru că, adică, solo... Ce-a arătat ultimata? Ca să zic așa, Teșiu Suprem. Bă, mi-e cam frică să umblu. Tot ăsta? Bă, deci de nu te bat acum, dar nu te vezi. Bă, ambii. Aha. Nu te cutești. Da. Da. Trebuie să urc. Mega baby. De umor. Asta vine după mine. Da. Am mers să iau asta. Cred că băiatul vrea să facem timp. Abar n-am dacă da sau nu. Atât acestul, era el al naibii. Mersi, coi. Hai, bătule, vino. Așa avem nevoie. Haide, mă! I-aș fi dat un bot și aș fi furat alea în locul lui, dacă e prost. Le-aș fi furat sau pe aș fi fugit. Totuși am câștigat trofeele înapoi. Le pierd, le câștig. Hai că nu le mai câștig și eu normal. Cineva se uită ca pe mine. Ok. Netu. I see you, domnișoară. Am dat ultimata. Degeaba. Pe mijloc nu prea vreau să merg la acest etap. Uite un pacalaca! Domnișoara rău. Am văzut, dar puteam să bat. Totuși am câștigat trofee. Dacă pierd 5 o să fie rău. Cristos din morța. Și accept, nu-mi dă. Hai să mai dăm la solo, oh.
mai pune cu colt, atâta zic. De ultima dată, na! Bă, frate! Da, deci o să încheiem și noi episodul aici. Am trebuie să mai dăm un meci cu Poco. Cum ar fi să-mi țintești aici? Tot episodul să-l țin aici. Și aici. Așa. Deci cârnatul puteam Hristos a înviat, Hristos a înviat, unde ești mândro? Da, fugiți încolo înseamnă. Da, deci o să încheiem și noi acest episod. Eu am fost Elisa. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, să faceți și subscribe!